S-au spăimântat stăpânii lumii la glasul blândului profet și un dușman văzură-n Fiul dulgherului din Nazaret. El n-a venit să răzvrătească, nu vrea pieirea nimănui. Desculți pe jos colini de lumea și mulți ulesc numele Lui. Și toți cu pietre îl alungă și râd de el ca de un smintit, dar el zâmbește tuturora, atotputernic și smerit. El orbilor le dă lumină și muților le dă cuvânt, pe cei bolnavi îi întărește, pe morți îi scoală din mormânt. Și tuturor de potrivă împarte darul lui ceresc, și celor care cred în trânsul și celor ce le batjocoresc. Urască-l cei fără de lege, ce-i pasă lui de ura lor. El a venit să aducă pacea și înfrățirea tuturor. Din toată lumea asupriții în jurul lui s-au grămădit și vijeliile de patimi la glasul lui au amorțit. Fiți buni cu cei ce vă insultă, iertați pe cei ce vă lovesc, iubiți pe cei ce contra voastră cu dușmănie se pornesc. Cât bine, câtă fericire și câtă dragoste ai adus, iar oamenii drept răsplătire pe cruce întreg tâlhare te-au pus. Au râs și te-au scuipat în față, din spini cu nună ți-au făcut și în deșarta lor trufie stăpâni asupra ți-au crezut.
Aduceți piatra cea mai mare, mormântul să-l acoperiți, chemați străjerii cei mai ageri și străji de noapte rânduiți. S-au veselit necredincioșii, că-au pus luminii stăvilar, dar ea s-a întețit în focul durerilor de pe calvar. Și valurile neoprite peste pământ se împânzesc, ducând dreptate și iubire și pace în neamul omenesc. Voi toți ce-ați plâns în întuneric și nimeni nu v-a mângâiat, din lunga voastră în genunchiere, sculați, Hristos a înviat, din lunga voastră în genunchiere, sculați, Hristos a înviat.